În urmă cu sute de milenii, sistemul nostru solar era martorul unei intruziuni spectaculoase. Din adâncurile întunecate ale spațiului, planeta Nibiru, o lume cu o orbită eliptică uriașă de 3600 de ani, se apropia din nou de Soare. Dar Nibiru era o lume în agonie. Atmosfera ei se rări, lăsând viața de pe suprafață expusă radiațiilor cosmice. Oamenii de știință ai rasei Anunnaki au găsit o singură soluție: dispersarea unor particule fine de aur în stratosferă pentru a crea un scut protector, dar resursele lor erau epuizate. Astfel, o expediție condusă de curajosul Alalu și mai târziu de prinții Enki și Enlil a pornit spre a 7-a planetă, Pământul. Când navele lor de metal au sfâșiat norii Pământului primordial, nu s-au limitat la o singură zonă. Au ales puncte nodale, locuri unde energia planetei pulsa mai puternic. Prima mare aterizare a avut loc în câmpiile roditoare dintre Eufrat și Tigru. Acolo, în inima Mesopotamiei, au pus bazele primului lor avanpost, Eridu, casa construită în depărtare. Apele verzi ale Eufratului serveau drept cale de transport pentru primele echipamente grele aduse din ceruri. Dar privirea lor s-a aplecat și asupra platoului de la Giza, în Egipt. Acolo, Anunnaki au ridicat structuri ce sfidau timpul, aliniate perfect cu stelele lor de origine. Giza nu a fost doar un monument, ci un far tehnologic, o poartă a cerului și un punct de navigație pentru navele care soseau de pe Nibiru. Mai la nord, pe câmpiile ce vor deveni mai târziu Britania, la Stonehenge, au stabilit un observator astronomic monumental. Acele pietre uriașe, ridicate cu tehnologii ce sfidau gravitația, serveau drept calendar cosmic precis, calculând cu exactitate momentul în care planeta lor mamă se va întoarce la periheliu. Aceste baze formeau o rețea globală, o pânză de păianjen tehnologică întinsă peste o lume sălbatică, pregătind terenul pentru ceea ce avea să fie cea mai mare operațiune de minerit din istoria galaxiei. Era începutul unei ocupații care avea să schimbe cursul evoluției universale pentru totdeauna. Zecile de mii de ani au trecut, iar misiunea a devenit o povară insuportabilă. Aurul nu se găsea ușor la suprafață, așa că Anunnaki au fost nevoiți să sape adânc în măruntaiele Africii de Sud, în regiunea numită Abzu. Munca grea a căzut pe umerii clasei inferioare a zeilor, cei numiți Igigi. Sub soarele arzător, în tuneluri sufocante, acești astronauți antici au extras tone de minereu. După 40 de perioade, Shari, răbdarea lor s-a frânt. Într-o noapte, Igigi și-au ars uneltele și au încercuit palatul lui Enlil, cerând eliberarea. Tensiunea era la cote maxime. Un război civil între zei părea iminent. Enlil cerea pedepsirea răzvrătiților, dar fratele său, Enki, un maestru al geneticii și al bioingineriei, a propus o cale de mijloc: crearea unui înlocuitor, un slujitor care să poarte jugul muncii în locul zeilor. În laboratoarele de lut din Casa Vieții, Enki și sora sa, Ninti, au început experimentele. Pământul găzduia deja o creatură cu potențial, Homo erectus. Însă acesta nu avea inteligența necesară pentru a folosi uneltele zeilor. Enki a decis să pună pecetea lor asupra acestei ființe. Într-un proces complex de hibridizare, ADN-ul Anunnaki a fost combinat cu cel al hominidului terestru. După multe eșecuri și creaturi monstruoase, s-a născut Adapa, sau Adam, primul om modern. Sângele zeilor s-a amestecat cu argila pământului, spuneau textele antice. Omul era acum destul de inteligent să înțeleagă comenzile, destul de îndemânat să lucreze în mine, dar a fost creat fără darul nemuririi și, inițial, fără capacitatea de a se reproduce singur. Eram o specie de laborator destinată sclaviei eterne. Dar viața găsește mereu o cale.
Enki, mândru de creația sa, a modificat în secret codul genetic al oamenilor, permițându-le să se înmulțească. Populația de Lulu a explodat. Oamenii au început să fie folosiți nu doar în mine, ci și la întreținerea grădinilor din Eden și a orașelor divine. Însă, odată cu numărul, a crescut și dorința de libertate. Oamenii au început să învețe limbajul zeilor, să observe stelele și să înțeleagă că nu sunt doar unelte. Revolta a izbucnit nu prin arme, ci prin fugă. Triburi întregi de oameni au părăsit centrele de muncă forțată, migrând spre peșteri și câmpii îndepărtate. S-au sălbăticit din nou, dar erau liberi. Enki, privindu-i de sus, îi vedea acum ca pe o plagă, o specie zgomotoasă care îi tulbură somnul și ordinea cosmică. Degradarea ordinii a atins punctul culminant când observatorii, un grup de Anunnaki staționați în bazele orbitale și pe muntele Hermon, au coborât printre oameni. Atrași de frumusețea femeilor pământene, acești zei au încălcat cel mai mare tabu, s-au amestecat cu specia inferioară. Din aceste uniuni hibride s-au născut nefilimii, cei căzuți. Erau giganți cu puteri uriașe, dar cu o natură violentă și coruptă. Neavând un loc în ierarhia divină și nici în cea umană, nefilimii au început să asuprească omenirea. Au devenit regi tirani care cereau sacrificii, au distrus echilibrul naturii și au umplut pământul de violență. Haosul era total. Creația lui Enki devenise un coșmar genetic și puritatea liniilor genealogice era pierdută. Consiliul zeilor s-a întrunit sub președinția lui Anu, regele de pe Nibiru. Enlil a depus mărturie împotriva omenirii și a monștrilor lor, nefilimii. Să fie șterși de pe fața pământului, a fost sentința. Zeii au jurat să păstreze secretul asupra cataclismului ce urma. Nibiru se apropia din nou, iar forța sa gravitațională exercita o presiune enormă asupra calotei glaciare a Antarcticii, care devenise instabilă. Anunnaki știau că la următoarea trecere, gheața se va prăbuși în ocean, provocând un tsunami planetar. Ei s-au pregătit să părăsească pământul în navele lor, lăsând omenirea să piară. Anunnaki au ajutat topirea ghețarilor de la poli cu ajutorul jeturilor de energie de la 10 de nave. A fost o operațiune coordonată cu un singur scop, potop. Apele dezlănțuite au învăluit uscatul, au fost acoperite orașele și regatele. Când gheața s-a topit și apele s-au ridicat, nefelimii au fost primii măturați de furia oceanului. Civilizația lor de piatră a fost zdrobită, iar giganții au dispărut în adâncuri pentru veșnicie. Apele s-au retras, pământul arăta ca o lume nouă, spălată de violență, dar și de tehnologie. Enlil a acceptat supraviețuirea speciei noastre, însă zeii au decis să se retragă treptat în fundal. În final, Anunnaki au părăsit planeta, lăsându-ne în grijă cunoștințele lor, scrisul, astronomia și legile. Ne-au lăsat o moștenire scrisă în stele și în sângele nostru. Suntem copiii Pământului, modelați de mâini extraterestre, purtând în noi amintirea unui potop care a șters giganții, dar a lăsat loc spiritului uman să cucerească viitorul.